Hei, bună prieteni, și bine m-am găsit la un episod cu un joc nou. După cum vedeți, să înceapă aventura Card Wars Kingdom. Și acum trebuie să așteptăm, cred. Probabil. Da. Aștept mult. Trebuie să apăs. Nu știu cum e, abia ce mi l-am descărcat. Dar să vedem dacă se încarcă. Hai azi. Dacă am văzut mail-ul ăla, sunt sigur că se încarcă. Nu știu dacă se aude un sunet. Este cu... a început Scooby-Doo. Hai. Hai azi. Da, dar nu știu cât vom mai aștepta. Uite. Hai. Un joculeț foarte mic. Mi-a luat foarte mult. Să dau un pic mai tare. Well, we've never seen card wars like this, so sit tight. It basically comes down to this. Choose your creatures. I started. Tap the card to take a closer look. Știu jocul. Now tap on the words. This business, you can always find out. There are many different. Everybody knows. Speaking of corn, drag attack. Oh, use your favorite finger to Every time you do a drag attack, cards allow you to cast each creature. Press the button. Mă lasă joc. Așa. Jake versus Tychus sau ceva de ce? Oh. Each turn, let's bring in some backup. Deci nu mă lasă. Bust out a drag attack. Draw a card. Oh, nice. Foc. Eu zic că e frumos jocul. Deci nu-i ceva... Textură frumoasă, deci nu am ce să zic. Textura. Dar nu mă lasă deloc să joc. Eu știu. Oh. Dă-i-o. Bebe mort. Da, în fine că m-a și ajutat acum. Contau pe ei. Voi pune pauză. A revenit și acum ne vom pune numele. Ne vom pune Cordon 8. Yes. Battle. Jake. În viață. Un team. Cu ce? Nu, eu zic că
zic că ar fi mai bine cu ăștia să jucăm. Da, hai să începem, normal, ha? Iar trebuie să așteptăm. Mie îmi place porculețul ăla albastru, ce frumos se vede. Fin Jake. M-am mai uitat de mult. Cred că 2 ani. Începe jocul. Jake. King Jake. Pum! Cine dă? Tam. Știu să joc. Dar cine dă? O să fac chiar așa. Bine. Deci, data asta nu se întâmplă nimic. Se gândește. Oh, și-a pus cățelul. Oh! Îmi pun și eu cățelul, dacă e așa, și îmi pun și eu pe ăsta. Adică așa ar fi mai bine. Și dau așa și o să mă duc uite așa. Dar bine, în fine. Holy moly. Iar se pune el cu... Dă încă porculeț. Am energie. Și nu uitați, dacă vreți să mai fac episoade cu acest joculeț, nu uitați să dați cu câte mai multe like-uri. Mai multe like-uri. Mă bazez mai bine pe câine. Să știți. Nu. Cartea înapoi. Direct pe câine. Mi-a luat damage foarte mult. Și acum, ca să fie... Așa... Băgăm... Pe energie, nu mai am energie. Stă și se gândește. Nu zi. Fuck. What? Fuck. Mamă, ce de duc. Să bag așa pe el. Mai avem energie. Din nou. Stă și se gândește. Moly. Copii. Hai, spune în cap. Ce am dat? Ce? Te-ai enervat? Ce? Gabriela, ia de aici. Nu mai am nici. Asta te văd. Ultimul cred că o să bag pe... Ultimul o să-l bag pe...
Stați că vi-l arăt. Să bag. Cum îl cheamă? Ăla, mă, gata. Vreau să-l păstrez ultimul, dar în fine... Să dăm pe ăsta. Dacă tot este pe cale să moară. Tragem de fapt, o să punem așa. Mai am energie. Stai. Bine. Contează. Cred că... Nu cred. Chiar o să câștigăm. Nu. Îmi omorâră porcul. Porc. Ești. Și... vei fi în continuare un porc. Spuneam un prieten de-al meu, spuneam o fazică, foaie verde ca lopata, mi-am uitat cuțitul în tata. Nu știu ce glumă este asta, dar în fine și mort. Ia de aici. Yes. Level up. Da, și aici s-a terminat episodul nostru. Dacă mai vreți, dați un like și un share. Mă va ajuta foarte mult și dacă mai vreți. Și să spun, dacă vreți o serie, dacă v-a plăcut, dați un like, un share și